Bă, hai să merg și eu la vecinul ăsta să văd ce face. Poate fac și eu un grătar. Mă, și lui ăsta e... Lui ăsta mașină nouă, șmecheră. Ia să vedem. Vecine, ești acasă? Da, eram în spatele curții să pam ceva, că vreau să pun niște meri. A, salut vecine, mă gândeam să facem și noi un grătar. Salut. Dacă tot e frumos afară, ce zici? Păi da, haideți să facem, uite aici, frumos, uite aici. Da, mergem la mall, nu? Da, haideți în mașina mea. Bine, vecine, haideți să mergem, zic. Mi-am lăsat și acolo mașina. Bine că mi-am închis-o, că dacă o uitam deschisă, sigur o fura cineva. Da, mai ales că unii boschetari de aici din cartierul ăsta văd fantome și sunt cam nebuni de fel. N-ai ce să le faci. Hai că, na, vreau să dau și eu puțin drumul la radio. Bă, vecine, e bună ziua pentru un grătar azi. Ce zici? Da, nici cald, nici frig, e așa. Ia Frumos. uite, ce luăm? Luăm niște mici, niște cârnați, ceva? Păi, da, hai, du-te. Mă aștepți aici? Te aștept în parcare. Nu, te aștept în parcare la mall. Păi, du-te mă și parchează la mall în parcare. Păi stai prea mult, mă. Că Nu, doar de aici iei. Din mall e prea mult să iei prea mare și poate na. Păi e la- aglomerat. lasă-mă că luăm de aici din mall, ce e mai bine. Hai, parchează și tu undeva. Hai că mă duc să iau, ok? Hai, te aștept aici. Bine. Mă așteaptă și pe mine vecinul. Facem și noi un grătarel frumos. Trecem pe aici, ia să mai vedem. Luăm pâine, că na, la grătar trebuie pâine. Ce să mai luăm? Sucuri. Bă, nu găsesc mici aici, atunci mă duc la celălalt magazin, cum a zis vecinul. Haideți că plătesc și... Gata, am plătit și eu, haideți să mă duc la vecinul. Bă, unde e vecinul ăsta? Hai că-l sun. Stai să-l sun. Alo, vecine, mă auzi? Da, vecine, sunt răpit! Ajutor, mă torturează! Stai acolo că vine și te ajut, vine și te ajut.